Oho, what's going on, ladies and gentlemen, Japi pentru voi. Iată-ne din nou live, după pauza de ieri. Ieri am avut o zi dedicată oamenilor în real life, aș putea să zic așa. Și a fost o deosebită plăcere acolo să ies cu băieții afară, să servim o bere, să ne răcorim, să ne una alta și în cele din urmă să ne întâlnim și cu Andrei de la magazinul JRC. Așa că a fost o experiență minunată. Și îl salut pe Andrei, care acum este în concediu cu familia lui. Cu toate astea, lucrează în continuare pe laptop și se ocupă de tot ce înseamnă comenzi de jocuri, livrări și așa mai departe. Bun, haideți să salutăm pe oamenii de pe chat. Vorbim acolo de Mucui Joseph, de Adrian Vâsa, salutare Sandocane. Guys, astăzi e așa pentru mine, nu știu, așa o zi specială. Una la mână, sunt foarte bucuros că începem povestea jocului Subnautica Below Zero pe consola PlayStation 5 și cred că o să avem parte de o experiență minunată. Adică am vrut să intru duminică cu ceva chill înainte de meci, un meci despre care vreau să spun o chestie foarte interesantă. Cred că pentru prima și prima dată ever o să am posibilitatea de a urmări un meci de fotbal puțin diferit ca și până acum. De ce? Pentru că, exact cum am zis, am mers, am pus la pariuri 100 de lei și din fericire am primit pentru 100 de lei un bonus de altă 100 de lei, alții 100 de lei. Deci am băgat 200 de lei pe Italia, acum că câștigă meciul până în minutul 90. Da, știu, sunt unii care zic de Anglia, sunt unii care spun că nu va câștiga Italia până în minutul 90, ci se va duce în prelungiri, ba chiar mai mult, eventual, să ajungă și la lovituri de departajare, da, la 11 metri și așa mai departe, în condiție în care Italia nu reușește să bată Anglia cu un scor de 1-0 sau 2-1 sau orice alt scor până în minutul 90, noi vom pierde pariu. Însă, în mintea mea a fost o chestie destul de interesantă și anume, am preferat să risc ăia 100 de lei pentru o șansă de a câștiga 700 de lei cu care putem cumpăra pachetele pentru o casă de copii. And that's all. Deci dacă pierdem ăia 100 de lei, vreau să știți că nu supărat absolut deloc și nu o să dau vina pe casa de pariuri, pe italien sau pe englez sau pe oricine altcineva din jocul ăsta, ci pur și simplu am pariat așa cum am simțit. Adică din punctul meu de vedere ar trebui să câștige Italia, dat fiind ultimul meci al englezilor cu Danemarca. But anyway, să lăsăm drama la o parte și să ne concentrăm pe obiectivul nostru, da? Deci să câștige Italia, guys, și să ducem pachetele la casa de copii. Anyway, îi mai salutăm acolo și pe Bogdan Cucerdean și Darius Ionuț. Așa că avem acum Subnautica Below Zero, guys, ok? Haideți să intrăm puțin în jocul ăsta, să vedem despre ce este vorba. Pam, pam! Sper că... Opa! Opa! PlayStation 5, guys, da? Deci, Subnautica Below Zero este un joc care s-a lansat în anul 2019, dar doar acum recent a apărut versiunea PlayStation 5 Enhanced, da? Enhanced. PlayStation 5. Așa că press option, loading. Haideți să vedem puțin acum ce înseamnă. N-am mai jucat niciodată Subnautica Below Zero. Este o poveste de care vreau să fiu... de să experimentez maxim tot ce se poate, să nu mă grăbesc, să mă relaxez, să... După jocul Story Mortal Shell, după o săptămână în care am umblat după piesele pentru unitatea de streaming, după o săptămână în care ne-am făcut planurile pentru luna august și asta, nu vreau un joc care să mă obosească, ci caut un joc de care să mă bucur ca și environment. Și voi cei care mă urmăriți pe mine, să puteți pune acolo pe YouTube Japi Adrian și să urmăriți povestea jocului Subnautica Below Zero cu o bere, cu o apă, cu un suc, cu orice, da?
Așa că o să mergem un pic până la options și haideți să vedem un pic ce ne oferă jocul ăsta, da? Sau tare ștefaniști acolo pe YouTube. Deci avem la language, avem engleză, franceză, germană, italiană, bineînțeles că română, salut. Bun, deci atunci rămânem pe English Show News. Da, de ce nu? Subtitrări avem, perfect. Speed, characters per second. Wow, avem field of view, guys. What? E de 60 cu 91. O să le lăsăm default deocamdată, dar mai vedem noi ce și cum. Sau tare Teo acolo pe chat. Sound-ul e de 100%, dar la partea de muzică nu sunt 100% sigur că nu au funcția de saved for streaming, you know, s-ar putea să nu ne luăm un copyright sau ceva. Deci nu o să mă duc cu muzica prea mult, în rest totul e ok. Bun, graphics. Deci o să mergem pe bază de high frame rate. Dacă mergem pe high quality, înseamnă că ne redă un 4K la 30 FPS-uri eventual. Nu știu exact, dar atâta știu că pe high frame, dacă mergem pe high frame, ne dă un FPS mare, da? Totuși, dacă ne uităm atent, nu știu dacă pe stream se vede, o să mă duc pe high quality, pentru că norii, fontul, contrastul și tot ce înseamnă in-game se schimbă puțin. Noi fiind într-un 1080 ca și rezoluție pe consola PlayStation 5, chiar dacă este high quality, nu este 4K, în consecință o să avem și FPS și calitate video. Bun. Vibration, enable trigger effects, da. Enable controller speaker, da, de ce nu? Invert look, salutare Victor Hoidu Duca Sandokan Nepal Edition. Run mode, hold to run, horizontal. Aici deocamdată nu umblăm. Ne mișcăm, jump, PDA. Deconstruct, săgeată jos. Cred că astea o să le învățăm în timp. O să le învățăm în timp. Accessibility. Aici tot e ok. Bun. Haideți să dăm, să citim un pic. News update. Ok. Care fixează bug-uri. Așa. 1080 as well. Basic physics. Bug and crash fix. If you are still experiencing an issue, please continue to report via our feedback tool. Ok. Hai să dăm un start new game. Salutare, acolo Răzvan Ferraru online. Hei, Japi, am venit să mă bălăcesc aici în Subnautica alături de tine. Exact asta fac și eu, pentru că afară e dita mai căldura, da? Bun. Guys, avem așa. Survival alone, ok. On 4546B, da, cred că e vasul nostru, while investigating the death of your sister. Bun, deci știm povestea, avem o soră care a murit, a decedat, da? So that's all. Freedom, like survival but without hunger or thirsty. Bun. Hardcore, survival mode with only one life. Now. Creative, build anything with no constraints, oxygen, food, story, and that. No, băieți, haideți să alegem dintre modurile survival și modul freedom, da? O să vă rog acolo pe chat să decideți cum vreți să jucăm. Survival, în care trebuie să ne facem rost de mâncare și trebuie să ne facem rost de oxigen, da? Nu? Exact. Sau mergem pe modul freedom, unde primim oxigen nelimitat și nu avem probleme cu foamea, da? Cu mâncarea sau cu apa, da? Deci, să alegeți și asta o să ne jucăm, da? Nu am nici măcar strop de apă lângă mine și nu e bine. Ok, deci, ok, ați ales acolo pe chat modul survival, atunci pe asta o să mergem. And let's get into the game. Vă reamintesc că pe lângă Subnautica mai avem încă două jocuri disponibile care urmează să le jucăm în decursul lunii iulie până la final. Nu știu exact cât o să ne ia Subnautica, din câte am văzut are undeva la 20 de ore de gameplay, dar nu o să vreau să mă grăbesc, așa că
Why not, man? Vreau să mă simt bine în jocul ăsta. Asta e tot ce contează. Mulțumesc tare frumos, guys, acolo pentru like-urile voastre, pentru comment-uri, pentru share-uri și mai mult decât atâta. Let's see the game, ok? That's all. This is the farthest that I can take you on company space bucks, Robin. You sure you want this? The research is in everything. It is to me and Sam. I need to know what happened. The meteor storm. I can use it for cover from Altera's eyes. Gonna miss you, Robin. I'll find my way back. Bun, deci ăsta e intro. Niște meteoriți. Wow, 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 easy. Unknown Worlds Entertainment Partnership with Unity Prison. 45-46 speed. Surface temperature is... Drop pod deployed. Ok. Use feedback menu to report bugs and give feedback. Ok. Să sperăm că nu-i nevoie. Oh. Uite că scade temperatura. Unde trebuie să mă duc? Înainte de toate, trebuie să mă duc la options, mă duc la general. La general era? Uite, o să dau muzică, că e muzică ambientală, deci nu cred că o să avem probleme. Se simte că e 30 de FPS-uri. Atunci aici o să mergem pe high frame rate. A, nu-i foarte mare diferența. Ok, deci pe voi ca și... Așa, mă, 60 de FPS-uri, altceva. Bun. Deci... Trebuie să ne retragem presul. Holy smokes! That did not go as planned. Ok! Alex, Alex, ca să-ți răspund, avem un parteneriat destul de interesant cu cei de la JRC, așa că dacă vrei să afli prețurile jocurilor noastre, încearcă să... încearcă să intri pe magazinul jrc.ro și vei afla cu siguranță care sunt prețurile. Salutare, Sebi, al patrulea Sandokan, Florin Salam, online. Deci... O chestie interesantă, florile astea roz, din câte puteți vedea, în stânga jos, ne încălzesc, da? Deci dacă scade temperatura corpului nostru, venim lângă o floare din asta, senzație, senzație. Prefer totuși să mă duc pe high frame rate, da? Pentru că dacă tot facem streaming aici, why not? Nistor Bogdan, te salut acolo, man, pe chat. Deci am învățat o chestie, când suntem la suprafață, dacă căutăm o floare din asta... Asta o să ne încălzească. Ok. Deci vedeți de unde pleacă încălzirea globală. Glumesc. Ok. Adineauri, știți că ne-am detașat de, de parașuta aia noastră cu care coboram. Wow, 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 wow. Ah, ok. Și, și acum trebuie să ajungem la ea, cel mai probabil. Dar ce bine arată jocul ăsta, mă. Pe seară avem meciul Italia-Anglia, băieți. Asta avem pe seară, Sebi. Italia-Anglia. Meciul. Acum ne relaxăm un pic. Uai, ce-mi dă ăsta. Bun, hai să intrăm în bază. Found the drop pod. Ia să vedem ce se întâmplă. Expand back resources. Logs and communication. I'm sorry for your sister. Bine. Deci avem aici silicon, avem fibre, da? Basic materials, resources, personal, expand, equipment, expand, mam! Am la mine un standard O2 tank, compressed, breathable air, ok?
Translate vertical limb movements underwater into forward thrust. Okay. Enhance swim speed by approximately. Okay, deci așa, first aid kit, thread bandages, fiber mesh. Copper wired, wiring kit. Deci trebuie să supraviețuim, da, guys? Scanner. Se pare că am un scanner, cred. Sau ca să fac un scanner am nevoie de baterie și titanium. Ok. Flashlight. Am nevoie de baterie și de sticlă. Survival knife. Să facem un cuțit. Avem nevoie de cauciuc siliconat și titanium. Iar pentru flare. Avem nevoie de sulf cristalin. Ok. Deci am învățat ceva chestii până acum, da? Echipa standard, tank, avem nevoie de titanium și fiber mesh. Fins, ce este fins? Asta vertical limb movement. Fins, labele din picioare ca să notăm un pic mai rapid. First aid kit, ok. Compass, să știm direcția în care mergem. Bun. Ce avem noi aici? Waterproof locker, small storage solution that maintains position in the water, titanium X4. Deci avem nevoie de 4 titanium, bun. Partea de electronics ne zice aici că avem nevoie de fire de cupru. Pentru asta avem nevoie de copper ore. Ok, avem nevoie de baterie, ribbon plant, ok, și copper ore. Așa facem bateriile și wiring kit, insulated wire, essential electronic components. Avem nevoie de silver. Use fabricator. Deci în momentul în care o să avem resursele respective, o să reușim să craftăm aici chestii. Da, fabricatorul e un, e un spot de e un spot de craftat. Bun, aici open storage. În storage ni se zice așa, basic materials. Press to open. Gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio tower is easy to spot, as Lil said. Ok, deci a zis de un radio tower, deci trebuie să mergem acolo. Ia să vedem, fiber mesh, basic materials, creep vine, seed cluster. Cluster? Warzone. Nistor Bogdan, am jucat câștigă Italia până în minutul 90. Asta am jucat. Bun, ia să vedem puțin. Holy smoke, didn't got as planned. I should find a way into water and get to the drop pod. Am ajuns la drop pod, find the drop pod. Așa, well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio towers as easy to spot as Lil said. Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources. Ok, haideți să ieșim. Presupun că trebuie să ajung la un tower. Habar nu am unde trebuie să mă duc. Decât dacă Beacon Manager, Manager, ok. Am auzit ceva, monstru. Stați așa un pic. Break limestone. Hai să vedem un pic. Cred că trebuie să ne plimbăm pe aici, să facem rost de niște resurse. A, uite, uite-te pe aici. Ok. Ah, nice, man. Uite aici. Ok. Deci am făcut rost de din alea pentru baterie, trebuie să avem în vedere că nu mai avem oxigen. Zbang. Ia să vedem un pic. Switch container storage. Basic materials, equipment, fin standard. O să aș avea nevoie de din ăsta, dar trebuie să găsesc titanium. Deci nu cred că o să fie ușor să găsesc titanium. But anyway, blueprints, electronics. Am găsit să fac o baterie. Haideți să facem, nu? Mergem dincoace. Facem o baterie. Electronics, battery.
Ok, nice. Acum, cu bateria aia, vreau să mă duc la echipament să vedem puțin. Deci ce putem face cu ei? Cu bateria putem face un scanner, avem nevoie de titanium. Cred că ar trebui să mă duc să mă mai plimb pe aici, pe acolo. Să mai strâng niște resurse, nu? Tot pe acolo, pe lângă bază. Bull eyes. Uite, aici am găsit ceva. Ce e asta? Am găsit quartz. Dacă mă ridic la suprafață, mi-a oxigenoare? Ah, ok. Aha, uite pinguinii ăștia în față. hello, card dog. Not card dog, call by. Ok, man. Bun, mergem înapoi jos. Interesant, deci va trebui să facem astea, să ne mișcăm la suprafață, să coborâm iarăși. Iarăși mergem la suprafață. Aici nu putem să... A, uite, din astea de baterii, iarăși. Aveți în vedere că de fiecare dată când vă sună masca, trebuie să ieșiți la suprafață, da? Oxygen. Ok, ok, on my way, on my way. Salutare băieți acolo pe chat! Vă salut, guys! Ce se jocă? Jucăm Subnautica. Trebuie să fac rost de... Ok, new blueprint from alien resource. Filtered water. Ok, o să dau release, am luat blueprintul de pe pește respectiv. Mergem mai departe. Trebuie să ies iarăși la suprafață puțin. Deci până ne facem rezerva de oxigen, va trebui să ieșim la suprafață mai tot timpul. Dar vreau să exploatez aici tot ce se poate. Adică jocul arată demențial. Eat something. What? Ce să mănânc oare? Un pește? Pot să mănânc un pește oare? Nu prea știu. Nu prea știu ce să mănânc în jocul ăsta. Ăsta ce, pește-i? Ok. E o notă aici, da. Poți să iau peștele ăsta înăuntru cu mine oare să-l mănânc? Hă? Da, uite. Ah, pot să mănânc. Cook. Ok. Nice! Expand! Bun. Și dacă vreau să mănânc acum? În inventory... Uite, am un pește. Consume. Ok, mi-a dat ceva mâncare. Are logică. Ce ziceți băieți acolo? Florin, Ionuț, Dani, ce ziceți pe chat, guys? Ok, deci dacă avem nevoie de mâncare, trebuie să luăm pești, da? Trebuie să-i prindem și să mâncăm. Uite, un alt. Ok. O să mă duc să mai... Să-l mănânc și pe ăsta. New creature. Stai așa un pic să ieșim, să ne dea blueprint-ul. Wow! What? Mă sa fără mâncare. Ok. Aici jos mai avem niște quartz. Atenție la monștri că ne cam papă ăștia dacă nu. Da.
Trebuie să craftăm cumva în așa fel încât să ne facem o mască. Trebuie luat încetul cu încetul jocul ăsta. Bun. Uite aici avem ceva pește. Boomerang, ok. Am mai luat un pește. Vreau să mă duc să-mi fac mâncarea 100%. Adică să nu am probleme din punctul ăsta de vedere. Oxygen. It's ok. Bun. Vreau neapărat să mănânc. Ok. Great. Ah, ce-mi place jocul ăsta. Bun, și aici mai avem ceva de craftat? Quartz. Pure fused quartz glass. Cred că putem să ne facem acum... putem să ne facem lanternă, cred că. Da, avem flashlight. Great, man. Battery powered, all available light source. Ok, o să avem nevoie, trebuie să facem cumva... O baterie, să găsim titaniu, mare cum să... Avem un scanner, să știm după ce mergem. Dar... Dacă jucăm modul survival, trebuie să fim atenți la ce mâncăm, da? Bun, am mâncat peștele ăsta. Plan contains acei fluid. Deci putem să ne facem... ce ar fi să scoatem noi? Assign... Mai avem quartz, ar trebui să ne mai facem o baterie. Salt deposit. Am nevoie să fac... deci trebuie să găsesc bladder fish ca să filtrăm apa. Ok. Și să putem să bem apă, da? Că dacă ne uităm, nu stăm extraordinar de bine. Tu-tu-tu-tu-tu. Aș mai vrea să fabric o baterie ceva, mai putem? Ribbon. Ah, n-am copru. Ah, ok, n-am cupru. No problem. No problem. S-a făcut ziua din nou. Trebuie să mai caut cupru, pe aici, pe acolo. Trebuie să avem grijă pe unde ne ducem. Uite aici, iarăși am găsit din astea pentru baterie. Bă, nu știu dacă vouă vi se pare interesant jocul ăsta, dar mie mi se pare super. Adică, serios, deci chiar îi... îmi pare rău că nu am o busolă sau ceva, dar va trebui să mă duc mai încolo. Afară plouă. Mă duc în jos, trebuie să cobor mai mult în adâncime și să caut. Aici mai găsim ceva piatră, nu? Titanium! Este, man! Exact de ce aveam nevoie... Oh, titanium din nou, nu vine să cred că am găsit titanium. Wow, man. Aș vrea să caut și peștele ăla. Uite-l, ăsta, cu ăsta filtrăm apa. Este. Let's go. Oxygen. Ok. Hold. Uai, aproape să rămân fără oxigen. Bun. Avem nevoie de ăsta, filtrăm apa, guys. Și bem apă. Cred că învățăm destul de rapid. Uite, încă un pește, la fel. O să vreau să prind doi de ăștia. Să-mi asigur apa. Cu mâncarea suntem destul de ok. Acum mergem să ne ocupăm de apă. Fabricator. Water. Filtered water. Minunat! Yes, man! Mă, destul de easy jocul ăsta. Bogdan cu Cerdean, mulțumesc frumos pentru 500 de stele. Apreciez enorm. De ce a venit așa târziu notificarea? La voi pe ecran a apărut mai repede, așa-i? Acum mi-a apărut. Apreciez enorm, Bogdane.
Mersi tare, tare frumos. Nu-mi vine să cred că chiar dacă nu mă joc alte jocuri, you know, și mă joc story-uri din astea, voi în continuare mă susțineți. Bun, haideți să ne uităm la panou de craftare. Vroiam să fac, deci titanium am. Aș vrea să-mi iau standard O2. Te pup, man, acolo și mersi tare frumos. First aid kit. Treat bandages. Trebuie să găsesc fiber mesh. Nu știu din ce găsesc fiber mesh deocamdată. Dar nu e o problemă. Am nevoie de o baterie ca să fac rost de scannerul ăsta. Am nevoie de cupru. Mergem să căutăm cupru, guys, da? Haideți să căutăm cupru. Trebuie să spargem tot felul de pietre. Pentru asta nu ne grăbim. Pare că pietrele astea ne aduc... exact cupru, adică despre ce vorbesc. Pare că pietrele astea ascund tot felul de resurse random. Și credeam că jocul o să fie puțin mai greu, adică gen... Mă, o să trebuia să fac aia, să fac aia, ce greu o să fie. Oare pot să țin minte toate chestii? Dar, de fapt... Avem scannerul. Asta e foarte important, să avem un scanner. Bun. Perfect, scanner used to acquire technology blueprints and data on living organism. Ok, da? Perfect. Să nu uităm că dacă mai găsim cupru... ăsta numai scanez. Știi cum zic? Scanez și aia e... Easy, hai să testăm scannerul ăsta, ce ziceți? Hă? Ia, dacă scanezi piatra asta, se întâmplă ceva? Limestone, da? Pac, am găsit cupru, perfect. Minunat. Cred că o să vreau, aici în opțiuni, să-mi dau invert look. Nu știu de ce. Ba nu, nu e bine. Nu. Am încercat, dacă nu eram curios. Bun, let's go. Mai văd o piatră aici? Nu este o piatră. Aha. Bun. Aici jos am găsit iarăși din astea de baterie. Acum vreau să trag pentru oxigen. Am găsit titanium din nou. Minunat. Vreau să rezolv cu partea de oxigen. Adică să-mi iau... să am rezervă. Dar pentru asta vreau să farmez. Astăzi farmăm lejer. Titanium din nou. L-a luat? L-a luat. Aici avem quartz. Fantastic, din quartz iese sticlă. Minunat. O să încerc să mă aventurez un pic mai mult. Ce e aici? Du-te, japi. Oxygen. Yes. Următorul nostru obiectiv este oxigenul. Deci chiar vreau să rezolv treaba cu oxigenul ca să ne putem duce cât mai jos, cât mai deep. Așa. Pe aici nu este nimic. Ba da, am găsit niște quartz. Destul de ciudat. Ăsta ce-i? Oh, silver ore, putem face fire. Perfect. Oxygen, ok. Are logică ce se întâmplă în jocul ăsta. Fantastic. Bun. Avem nevoie de resurse. Se au și tot felul de monștri la un moment dat. Titanium, yes, man. Wow, dă-i pick up. Așa. Ial. Mai spargem o piatră.
Mai luăm și cuarțul ăsta și mergem la suprafață. Oxygen. Bogdan Cucerdean, încă 500 de stele. Mă! 1000 de stele din partea lui Bogdan Cucerdean. Mi-a apărut târziu notificarea. Apreciez enorm, Bogdane. Nu-mi vine să cred. A doua notificare acum a apărut la mine. E ceva delay. Dar, anyway, apreciez, guys. E duminică, ne răcorim. Mă, mie, parcă chiar mie mai răcoare puțin așa. Unde s-a dus titaniul ăla? Că nu l-am luat. Ce e asta? Nu e nimic, e lipitoare, ok? Ha? Pick up. Ah, ok, you know. Oxygen. Yo, că nu mai am oxigen. 3. Oh. Trebuie să facem ceva cu oxigenul ăsta. Mergem, ne mai plimbăm pe aici, că din fericire avem loc în inventar deocamdată. Seek fluid intake. Seek fluid intake. Avem o problemă cu apa. Trebuie să prindem pește din ăla. Uite ăla. Ăsta. No. Come on. I need water. Ok. Bun, am nevoie de apă. Uite aici pietre. Minunat. Cupru. Ok, să mai prind niște pește din ăsta pentru apă. Oxygen. Yo. Bun, iarăși aici un bolovan. Perfect. Vai, ce frumos e jocul ăsta, mă. Sincer să fiu, nu mă așteptam să fie așa frumos. Nu mă așteptam să fie așa relaxant. Mai mult decât atât. Bun. Hai să facem rost de apă. Da, am nevoie de apă neapărat. Aveam apă oricum în inventar pe care n-am consumat-o. Ok, perfect. Doar o să o consum acum. Bun. Și să nu uităm că avem aici, putem să craftăm, ce putem să craftăm? Sticlă? Putem să craftăm fir de cupru, baterie, bun. Dar aici jos? Waterproof locker. Small storage solution that maintains position in water. Ah, ok, nice. Vreau să beau apă, nu? Where is the water? Please. Mamă, zici că o băut ciorbă. Oh, că nu-i supă. Bun, avem mâncare. Mâncare mai avem? Unidentified egg. Ok. Putem să mai craftăm baterii. Îmi place. Inventoriul nostru nu-i full decât pe jumătate deocamdată. Și să nu uităm că mai avem și storage-ul din care putem muta în partea alaltă, da? O să vreau să mut titanium, silver și vreau să mă duc să craftez mai departe, da? Și apoi, uite, așa ne creăm noi o mică bază aici. Stai așa. Vreau să văd ce am nevoie pentru masca. Era o mască standard O2 Tank. Avem nevoie de fiber mesh. Sincer să fiu, n-am idee unde găsesc fiber mesh, dar nu pot să aflu decât dacă avansez, nu? Bun, deploys. Titanium, bun, Seaglide. Ingredients unknown. Am nevoie de Seaglide-ul ăsta să pot să mă duc prin apă, să nu mai obosesc eu. Să mă tragă, eventual tot cu baterii merge. Bun, acolo mai văd ceva pietre pe jos. Resursele-s baza, guys. Oh, ce e asta? Seaglide fragment. Oh,
Mai am nevoie de un fragment pentru sigla, îi dam două din trei. Wow! Ok. Știi să găsesc un fragment. Oxygen. Abia aștept să rezolv asta cu oxigenul. Bun. Aici văd o piatră. Am luat titaniumul ăla cu mine, am luat, nu? Uite, aici pac, niște quartz. Aici, ăsta. Salt deposit, ok. Wow, ce-s creaturile alea? Mergem să le scanăm imediat, numai să ne luăm niște oxigen. Să avem grijă unde ne aventurăm, să nu intrăm undeva într-o grotă sau ceva, să nu mai putem ieși după oxigen. Atunci ai vai și amar de noi. Aici apare a fi o zonă de loot foarte bună. Jocul se numește Subnautica Below Zero, guys. Și jucăm din fericire pe consola PlayStation 5. Datorită băieților de la JRC. Bun, mai avem aici niște sare. Niște sare, dar iarăși trebuie să ies după oxigen. Ce zici, Dacian, acolo cum ești, Stefanii, știi, în sfârșit mi-a venit notificarea cum trebuie. 15 stele din partea omului care e în concediu acum. Uite, acolo ne putem aventura mai jos, dar nu o să risc deocamdată. Stai, era ceva aici. Twisted Mandrake. Research. Bun. Îmi iau oxigen din timp că vreau neapărat. Poate găsim și a treia parte pentru Siglide și atunci să vedeți șmecherie pe noi. O să trebuiască să citim un pic despre plantele astea când ne întoarcem la navă. Da, asta ne zice că ne dă apă, clar. Oxygen. Acum rezolvăm cu oxigenul. Bun, am nevoie de scanner. O să încerc să scanez tot ce pot ca să învăț mai multe despre joc. Bun, perfect. O să mai vreau să iau din ăsta de apă. Că văd că aici apa destul de mult o consumăm. Bun, ne aventurăm în adâncuri. Bun, minunat. Oh, trei pietre aici. Bineînțeles. Pac. Oxigen. Yes, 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 yes. Hopa, vine furtuna. Ați văzut, o fulgerat. Dar suntem în siguranță sub apă deocamdată. Coral Bridge. Ah, ok. Oh, câte avem de scanat aici. Vă dați seama câte avem de descoperit în jocul ăsta? Nici nu vreau să-mi imaginez. Relax. Mergem sus după oxigen. Deci asta, jucând în modul survival, dacă murim, pierdem tot. Nu vreau să pierd nimic. Dar măcar din fericire am reușit să...
să depozitez niște resurse. Ribbon plant, ok. Luna plant. Vai, câte plante într-o singură din asta. Wow, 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 oxigen 6, 3, 0. La limită. Pinguin, nu? Sincer să fiu, m-aș mai uita după a treia parte de... A treia parte de... De Sea Glide. Știi cum zic? Ah, hai să ne băgăm. Bun, perfect. Bateriile țin destul de mult, ceea ce îmi place. Haideți să vedem ce putem să mai craftăm în baza asta noastră mică. Sper că măcar aici suntem în siguranță, nu? Adică, really. Basic materials. Facem sticlă. Bun. Trebuie să avem grijă că spațiul nu e nelimitat. Avem nevoie și de o baterie. Garantat. Haideți să vedem ce mai putem să fabricăm. Am nevoie de apă. Bun, mai craftez o apă. Minunat. Tools. Deci pot să craftez un scanner. Pot să craftez o... Da, astea deja le am. N-ar fi rău să găsesc, să fac și un cuțit, nu? Air blader. Emergency floating device, ok. Și aici putem să ne facem waterproof locker. Hai să facem. Nu știu exact ce face ăsta, dar... Cred că-l iau cu mine sau... Bun, mă interesează sea glider-ul ăla. Aș vrea să caut... Locker. Cannot drop item. Use storage containers instead. Ah, ok. Deci îl pun ăsta jos și tot aduc materiale la el, îl iau după mine. E ca un backpack, ca un ghiozdan ăsta. Ok, am înțeles. Să beau niște apă. Nu, nu vreau să depun. O să depun niște titanium. Mă, resursele chiar sunt destul de ok. Adică mi se pare că găsim destul de ok chestii pe aici. E bine că avem și o extra baterie. Let's go outside, nu? Îmi place că pietrele astea se spawnează random pe hartă. Deci e super ok treaba asta. Găsești resurse tot timpul. Aș vrea neapărat să rezolv partea cu oxigenul. Sincer să fiu. Să stau cât vreau sub apă. Cât vreau sau dacă se poate mai mult. Tot trebuie să ies la suprafață așa. Bun, o să mergem un pic mai mult acum. Ia, o să iau scannerul cu mine. Băieți, sper că și voi sunteți la fel de relaxați cum sunt eu în momentul de față. Bun. Oxygen. O să vreau să dau drum la muzica asta un pic mai tare. La music volume.
Că nu cred că este o muzică cu copyright. Văd că e ambiental așa. Iar pentru mine e minunat. Cred că am găsit a treia parte pentru glider. Seaglide. Minunat. Ce ziceți? Ha? New blueprint. Ok, hai să vedem puțin de ce avem noi nevoie pentru... Mamă, gândiți-vă ce rapid o să notăm așa. Brrr. O să fie fain. Hopping fish. Ok. Nu știu dacă am mai luat pește din asta până acum, dar... Oh, ce bine că am găsit. Avem deja destul de multe resurse, după părerea mea. Adică avem o grămadă de titanium de din aia. Nu credeam că o să găsim așa ușor. Oxygen. Dar îmi place că învățăm împreună jocul ăsta. Asta e cel mai interesant. Bun. Și putem crafta gliderul? Trebuie să căutăm lubricant. Ok, și copper wire. Bun, hai să facem cupru. Aveam. Garantat pot să fac cupru. Deci fire de cupru avem nevoie. Bun. Și trebuie să căutăm lubricant, frate. Dar nu știu cum facem rost de lubricant. O să citim puțin aici. Energy storage. Ok. Avem o poză. Nu știu cum am făcut-o, dar ok. Haideți puțin să vedem dacă găsesc ce ține de lubricant, nu? Touch, equipment. Bam, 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 repair tool. Fabricator, solar panel, vehicle, Seaglide. Seaglide, ok. Deci mergem cu până la 36 de km pe oră. In standing water. Display, basic topographical data. For aid in charting cave system, ok, replaceable battery, keep fingers clear of propel, ok. Mobile vehicle bay, bun, deci asta să fie așa, solar panel, presupun că face rost de curent ăsta, habitat builder, ăsta încă nu l-am, fabricatorul l-am, sau am? Habitat builder, nu l-am văzut afară. Select the basic compartment, ok, for the builder menu in place, a summer opportune. Ok, ne mai interesăm despre asta. Avem repair tool. Scannerul avem. Ăsta l-avem. Da, mă interesează, survivor. Unde găsesc eu lubricantul ăla? Nu am informații despre asta deocamdată. Synthetic silicon, găsesc rubber-ul. Bun, deci mai trebuie să găsim lubricant. Nu știu exact unde, dar presupun că e o glandă ceva, I don't know, man. O fi ceva, nu? Deci în piatră nu am cum să găsesc, eventual găsesc într-o plantă ceva. Oare? Ia stați așa un pic. Un pește ceva, așa-i? Te salut, Richard Zuckel, un pește ceva. Aș vrea să citim noi despre peștii care am găsit până acum, nu? Uite aici. Flora, bun. Bursa harvest found growing near coral, așa. Are not 34 mythic caps. The caps manage produce a small amount of, așa. But mushroom still gets most of its nutrients. Nu, coral bridge. Coral bridge are performed by when coral ceva alunecos. Poate fi o meduză? Meduză sau cum îi zice? Nu? Ventuză? Meduză?
Crab bridge speedrun with causes grow response similar to touching a solid object. Crab bridge grow. Nu e asta double lung plant. Well, of the luna plant of the double lung plant grows in a shallow water, ok? Salut Tabs acolo pe YouTube, man. Branch growth of the main stem branch short on eventual chamber, nu? Luna plant grows shallow waters, la fel. If one branch dies or is destroyed, the other branch chambers will utilize the nutrients left behind. Bă, nu știu de ce trebuie să citesc eu despre asta neapărat, dar presupun că mai târziu o să mă ajute. The grass-like species grows small clusters near coral bridges. Ok, trebuie să salvăm și marea, nu? A common plant, adaptable to many different environments. The redwood is a part of the diet of many smaller herbivores. Ok. Ribbon plant. Cu asta facem bateria, asta se știe. Shelltops, așa. Stony coral have hardened biocomposite skeletons. The crop growth creating. Nu zis nimic până acum. Twisted mandrake. Ok, the twisted mandrake grows in the temperate coral zones. Its leafy canopy photosynthesizes sunlight while provides shade to the... ok. Nu mi-a zis nimic de... Oho, salutare Dargo acolo pe Twitch, YouTube și a venit cu un zâmbet și pe Facebook. Deci plantele astea n-au nicio treabă deocamdată cu lubrifiantul ăla care noi îl căutăm. Ok, sincer să fiu, nu am idee în ce parte mă îndrept. Da, mă duc, poate mai scanez una alta. Bun, trebuie să mergem să găsim tot felul de plante, tot felul de chestii. Wow, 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 wow. Oxygen story-ul nostru zice despre un turn. Deci trebuie să mergi, bă, un pește. Trebuie să găsim un turn. Wow, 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 trebuie să mâncăm. Trebuie să mâncăm, să bem apă. Hai să prindem niște pești. Dacă pot, nu? Adică am nevoie de peștele ăsta. No, man. Wait. Ah, nu vine să cred. Mai bine l-am luat. Trebuie să mănânc. Asta e prioritatea mea acum. Bă, foarte interesant survivalul ăsta. Că orice fac, ba oxigen, ba mâncare, ba interesant. Bun, hai să mâncăm pește ăștia. Mama, parcă aș avea așa o părere că în ochi la peștele ăla aș găsi lubricant, nu? Bun. Avem astea deja. Resources, baterie, nu? Bun. Let's eat. Vital signs stabilizing. Uite că în momentul în care mâncăm, ne dă și apă printre altele. Bun, excelent. We are on fire. Suntem gata să ieșim de aici. O să mă duc în direcția aia. Nu pot să scanez pinguinul ăla. Mă, dacă pinguinul ăsta are lubrific. Ia să vedem un pic. Nu mă lasă să interacționez cu ei, mă. Oh, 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 oxigen. Ce s-a întâmplat cu pinguinul ăla, mă? Stai așa un pic, ăla a murit așa, random.
Fauna. Carnivori. Oh, pinguinii sunt carnivori, frate. Ar trebui să stăm să scanăm. Să scanăm mai mult fauna și flora pe aici. Trebuie să mergem aici. Nu cred că mai avem nevoie de titanium și de chestii de genul. M-aș aventura puțin pe aici. O să-mi ceară oxigen iarăși. Oxygen. Yeah, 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 yeah. All Terra supply cache nearby. Ce? Ce e asta? Ah, sigle. Ah, ok, l-am scanat și mi-a dat niște titanium. Wow, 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 emergency supply cache, ok, perfect. Nice. Atenție la oxigen. Puțin. Wow, ce dita mai peștele, frate. De să-l scanăm, nu? Titan Hofish. Cum ar fi să-mi zic ăsta acum că ăsta face... Wow, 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 wow. Ce? Zicea ceva de oxigen? Slow, stupid and delicious. Complex. Yes, așa, alert, docile. Assignment. Valuable oxygen source if you can reach it. Oh! Da? Ia să vedem. Ok, deci de la peștele ăsta luăm oxigen. Ce tare. Bun, acum ajung acolo. Mai dă niște oxigen, tata, nu? Ah, putem să luăm oxigen de aici? Oxygen plant, mă. Nice. Ok. Sincer, am crezut că îmi dă. Nu că am scanat asta. Sea monkey nest. Ah, trebuie să mă duc sus. Dacă nu mai găsesc un pește din ăla... Da, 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 da. On my way, on my way. Ai, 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 ai. Salutare, Znati, compârți acolo pe chat, man, online, offline. David Pricop, te salut, man. Ok, ok. Deci monkey nest ăsta, ce-i, frate? A, deci găseam siglaiduri din astea oricum. Minunat. Iarăși îmi cere oxigen. Și nu prea văd pești din aia. Am văzut floarea aia roșie de acolo, vreau să văd ce știe să facă. Deci nu credeam că jocul ăsta poate fi chiar așa șmecher. Sincer vă zic. Cluster. Mă, mi-a zis ceva de cluster. Lubricant! Hei! Ce faci, mă?
Bă! Păi ce faci, mă? Ai văzut-o venit și mi-a furat... Băiete... Mi-a furat... scannerul. Bun, deci mergem înapoi să ne facem Seaglider-ul. Că... De parcă m-aș duce un pic la emergency supply-ul ăla. Ce ziceți? Lejer. Easy. Mă, dar pe unde trebuie să mă duc? A, uite-l acolo în față. Bine, mă, am găsit lubricant, mă. Din glandele alea de la plantă. GG. Bun, hai să mergem până acolo. Mă, dar parcă mi-e mai răcoare așa, nici nu mi-e așa cald, mă. Nu, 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 vezi că ăla vrea să te ciupească, frate. Trebuie să mă duc să iau oxigen. Să pot să stau relaxat. Ce șmecher e ăla. Bun. Ce primim aici? Data, bun. Oh, first aid. Yeah, man. Oh, flare. Am prins și un flare. Atât? Aici. Atâta, nu? Doar să scanăm. Trebuie să scanăm cea? Oxygen, acum. Senzațional jocul. Supply crate, uite, mai aveam un supply aici în mijloc, care nu l-am desfăcut, păi da? Emergency beacon name. SOS. Poate mă vede cineva. Now surface it supported. Mineral detector fragment. Yeah, man. Nu, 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 nu. Nu-mi fura acum. Oxygen. Da, oxygen. Mi-a luat ăla. Uaaa, trebuie să ies sus. Nu muri. Bă, mi-a luat ăla, mă. Scannerul. Ba nu, uite-l aici. Sau ce e ăsta? Seaglide. Bă, m-au făcut ăla, mă. Uite-l. Dă mâna. Bă, m-au făcut de schemă, mă. Nu-i nimic, că am resurse să fac altul, da. Trebuie să fiu atent, mă. Bandit ăsta. Acum nu mai pot să scanez o plantă, una alta. Creature egg. Ia să mai luăm niște sare. Important e să mergem să facem un Seaglider. Asta e baza. Cu apa suntem în regulă deocamdată, deși... Mergem, luăm oxigen de la asta un pic. Zbam. Bă, mie mi se pare foarte tare jocul ăsta. Nu știu de ce, mi se pare foarte tare. N-am mai jucat niciodată, adică... Wow. Mamă, ce m-a făcut ăla varză, mă, cu scannerul. Bă, știi cum e? Vreau peștele ăsta. Ăsta pentru apă. Bun. Acolo, acolo, în stânga, undeva, în depărtare.
E super interesant jocul. Super interesant. Eu credeam că o să fie o să fie plictisitor, gen, sau, dar e foarte interesant că îți doresc să tot faci chestii. Boom. Boom, apă. Zbam. Mâncare. Zbam. Perfect. Și acum, teoretic, deci de la planta aia primești și silicon și lubricant, ok. Mă, cum adică nu mă lasă să fac asta, mă? Păi am lubricant. Sau trebuie să-l... trebuie să-l craftez, mă. Deci de pe plantele alea roșii găsim tot ce ne trebuie. Bun. Este, mă, avem Seaglide. Bam. The Seaglide is a personal transportation device used for high-speed free diving. Contains a built-in light and map. Ați înțeles? Bun, vreau să mă uit în storage un pic cum stau lucrurile. Hai să mâncăm ceva. Nu? Perfect. Bem niște apă. Și bine că avem și first aid kit-ul ăsta și flare. Dispose a light source useful for distracting certain predators. Deci arunc din ăsta jos, frate, și când vine un predator de ăla către mine, un prăduitor, imediat am aruncat flare-ul și... Adică ies cu flare-ul și fugă de mine. Autoapărare. Bun! Ho, fiind! Hey, man! Ne dă viteză mai mare. Yeah, man! Upgrade pe labe. Bun, perfect. Avem beacon, avem waterproof locker. Avem aici baterie. Bun, deci totul pare să fie în regulă. Partea nasoală e că trebuie să... Oh, man. Trebuie să creăm un nou scanner, man. Nu mai avem scanner. Scannerul ăsta nu-l mai avem. Ne trebuie o baterie. Hai să facem o baterie. Ne facem un scanner. Incredibil. Ce m-a fraierit băiețică ăla. Da. Bun. Haideți un pic să punem ăsta. Quick slot-ul ăsta aici să fie. Bun, perfect. Acum avem și scanner. Bun, ia să vedem cum e Seaglide-ul ăsta. Mă interesează să văd un pic și rezerva de oxigen. De ce avem nevoie pentru rezerva de oxigen? Fiber mesh. Presupun că e tot o plantă ceva. Mergem un pic să ne aventurăm, nu? Ce ziceți de asta? Uite de un glider din ăsta. Toggle lights. Google Map, on, off, nu avem nevoie de lights, oi, ce frumos ne duce. Plantele alea le-am găsit în spate, deci o să mergem încolo. Atât tot că trebuie să lucrez mai mult cu oxigenul acum. Dar vedeți că acum ține mai mult oxigenul, pentru că nu mai dăm din picioare? Sau nu mai dăm la fel de mult? Și acum imediat ajungem oriunde. Să nu uităm că avem nevoie de baterii. Caut plantele alea roșii. Văd aici jos o rezervă de oxigen. Care e cel mai ok, deci opa, uite un prădător acolo, nu-i bine. Holy smoly.
sounds like a distress call. Opa. Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately 200 meters. Bun, deci am primit un semnal undeva la 200 de metri, dar Nick O, oh, mersi frumos pentru follow acolo pe Twitch. Senzațional. Uite, aici avem o altă sursă de oxigen. Bun. 200 de metri. Deci aici, în grota asta, ar trebui să cobor, da? Ce e asta? Table coral, ok. Oxygen. No problem, avem oxigen aici jos. Da! Ah! Mamă, bă, cu monștri aici. Ce e asta? Ok, rebreather. Am găsit blueprint pentru rebreather. Nu vine să cred. O să putem să stăm sub apă mai mult. Nice. Mai am ceva de scanat pe aici? Nu. Deci putem să ne facem rebreather, cred că. Wow, ce e aici? Opa. Ioi, nu-i bine. Nu-i bine. Unde e oxigenul? Am nevoie de oxigen. Nu. Nu. Am murit. Wow. Holy smoke, man, you died. Trebuia să vedem un pic cum arată și când mor, nu? În jocul ăsta. Oh, man! Sper că nu iau de la zero. Adică... Nu, mă, am murit și am venit aici. Stați așa că am prins rebreather-ul ăla, oare l-am pierdut? Oh, man! Sper că nu. Rebreather, mă, l-am! Iron kit... Fiber mesh, silicon rubber, am nevoie. Bun, perfect. Deci dacă murim, băieți, nu e chiar așa periculos. Am crezut că iau... Deci în partea asta am mers noi. Pe aici pe undeva, nu? Trebuie să mai găsesc plante din alea, dar alea se găsesc numai în adâncuri. Vreau să-mi fac un rebreather din ăla. Acolo o să pot să respir sub apă cât vreau. Cu mâncarea nu stau extraordinar de bine, dar... nu aici, man. Vreau undeva să mă duc mai jos. Unde am fost înainte. Aici undeva, cred că. De acolo m-am dus. Nu în partea asta am venit. S-a schimbat harta oare? Altera, beacon signature detected. Unique identifier, Delta Station Dock. Opa, Delta Station Dock, am plecat. Nick, you can make a knife that you can use to get more materials to craft with. Ho ho! Thanks, man! Okay. I will try to get a knife. But first, Delta Station Dock, no? Nick, how about that? Anyway, thanks for follow, man, on Twitch. Bum, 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 bum. Da, am văzut că era codul Morse, Răzvane acolo, da. Aici am fost noi în adâncuri. Huh?
warning. Passing 100 meters. Okay, I need oxygen efficiency decreased. High capacity Odoi tank. Okay, nice. Oxygen. No. Era o plantă. Am văzut o plantă pe aici. Where is that plant? Here. No, man. Oh my gosh. Bă, și am văzut planta aia acolo jos. Ah, shit, man. Deci când scad sub 100 de metri, bung, nu mai am oxigen. Ok, I need that rebreather. Am nevoie de chestia aia. Glass standard. Fiber mesh. Ok, am nevoie de ăsta. I need that rebreather, man. Cum se face rebreather-ul? De unde? Ba, am pierdut blueprint-ul. N-am pierdut aici. Salut, Vasi! Ok, man. No. Let's go to Delta Station, Doc. No more. Hai să mergem încolo. Nu ai duc în jos, că... Ce zici, Vasi Sandokan? Oh. Dropped beacon. No. Ce e aici? Oxygen. Ok. Trei de metri, mă. Rămân fără oxigen așa, mă. Ah, na. Trebuie să mă uit. Plante de oxigen, uite aici. What the... Ah! No, man! Leave me alone. Warning. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Okay. No problem. Where's the beacon? Go, surface. Salutare, Popa Cristian! Delta Station, Doc. Nick! Almost. Drule, am terminat Division 2, man, dar m-am supărat pe joc când au cerut mai mulți bani pe un DLC decât jocul de bază. Și chiar nu-s fraier, adică... Tuga Lights. What's that? Sea-truck fragment. Ok. Good. Unu din trei. Ce zici, lazy? Online acolo.
Whoa! Okay, great. What do we have? A coffee? Huh? Vreți o cafea, băieți? Do you need a coffee, Nick? Just tell me. Mor de cald, mamă, Cristiane, cred și eu, și eu mor de cald, frate. Mă mai răcoresc cu jocul ăsta un pic. Oh, ce bine că am apă. Floodlight. Ok, mă pot încălzi? Oh, man. It's freezing out. Light stick fragment. Ok. Cargo rocket seat truck dock 0. Ok, let's warm a while. Nu vine să cred că în apă ne încălzim, știți? Wow, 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 wow. This is a recorded message. If you can hear this, you're trespassing. If you know what's good for you, you'll get... Let's warm a while. Thermal Lily. Okay, thanks. Asta face parte din poveste. Cu ăla rece. Da, Ștefaniști, jocul e senzațional. Ăsta e Sulf. Yeah, man. Yeah, man, what? Trebuie să am grijă pe unde mă duc. Light fragment? Ce asta? Titanium. Mineral detector fragment. Ok. Good job, man. Hai că nu-i rău, mă. Da, e super tare jocul. Super, super tare jocul. Nu știu de aici unde trebuie să mă duc. Pe aici? Ah, uite acolo mai mult sulf. Stau foarte prost cu mâncarea. Nothing to eat. Încerc să ajung până sus la turnul ăsta. Cred că acolo trebuie să mă duc. Numai că nu știu pe unde. Oh, uite sulf, iarăși. Nice. What? Stop right
not with Altera. Then your position is doubly precarious. What do you mean? If you're... There is a photo mode? No photo mode! No, I will not. Delta Station. The woman in the exosuit has been traced as far as my technology will allow. Signal location uploaded to PDA. Okay, something to it. Huh? Alien intruder. Deci asta e o stație, din ce văd eu aici, exact cum zice. Sea truck. Pick up poster. Cred că o să avem un sea truck din ăsta. Keep calm and truck on. Ok. Having a great time. Open shaving kit. Pick up Fred shaving kit. Why not? Să scanez, a? Damage Modification Station. Bun. Ce să mai scanez? Ah, dacă scanez se creează blueprint-uri și pot să construiesc și eu la un moment dat. Ah. Adevărat, Ferrari. Dreptate mare ai. Jeremiah, bad. Ok. Single world shaft. Ha! Nice! Fred's bad. It's boom. Chair. Scaun. Tot! Absolut. Și atunci cred că intră în memorie și putem să facem și noi. Nu? Jukebox. Ascultăm niște muzică. Office chair. Yeah. Comfy vending machine. Ah. Apă. First aid. Facility maps. Ok, uite, asta e o hartă. Ok, deci avem o hartă. Asta e bine. Problema e că mi-e foame, imediat. Și dacă nu mănânc, nu mă văd bine. Scanner room. New blueprint. Ok, man. Something to eat? Huh? Oh. No, no. Status report. Surveillance status report. Sector 0 scan. 2 active human life forms detected. Unauthorized habitat construction and vehicle activity detected. Recommendation observe and prepare for possible intervention. Ok, man. Nu-mi zic că am venit până aici numai pentru asta. Adică... Test override. Pilot, let's known position. Test override module port. Cred că îmi lipsește ceva, nu? Trebuie să mă duc să fac rost. Du-te repede la o floare. Go.
You're freezing. Ok, principala mea problemă în câteva momente va fi foamea. A, uite sus, mai am acolo o locație. Cushy setup. Must belong to one of those higher uppers. Emmanuel. Sam really got under management skin. I didn't know she had it in her. Emmanuel's bed. Nu găsesc, mă, ceva de mâncare. Aquarium. Plant pot. Asta poate să-mi dea mâncare. Un timp. Oh, man. Este, mă. Ai stricată mâncarea, mă. Scanez toată clădirea acum. Focus. Ok. Să ies pe aici oare? Nu pot să ies pe aici, așa-i? Focus, focus, focus. Ok, ok, ok. Ah, bun. Nu-i bine, nu-i bine. Nu știu dacă la antena asta aici ar fi trebuit să fac ceva. Adică, really, trebuie să iau dintr-o parte să pun în alta. Să dau overwriting, nu știu ce. Trebuie să mă duc acolo, jos. Nu mi s-a părut mie, s-a apărut pick up snow. Ia uzi. Pick up snow? Da, e bun, fac apă. Nu? Deci astea două le-am văzut. Acum trebuie să plec pe unde am venit, nu? Pac, pac. Nu mi-aduc aminte să fi venit pe aici, dar ok. Oh! Haha. Ce-mi dă asta? Gold! Bine că am pierdut gold. Ba nu. Ce face asta, mă? Intră în pietre? Secret room aici? Mă, am găsit aur. Titanium. Aur. Mai găsim și niște sulf. Oi, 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 oi. Inventory full. Nu mă nebunesc. Starvation imminent. Seek calorie intake immediately. Trebuie să mănânc ceva. N-am ce să mănânc. Trebuie să mănânc, frate. Uite-te cât aur este aici și n-am ce să fac cu el. Nu mai am unde să-l iau. Ce ar fi să arunc... Arunc ăsta. Cât îmi ia? 4 sloturi. Trebuie să mănânc, mă. Hold. Nu știu dacă am ce să fac cu aurul titaniu. Am suficient de mult. Please, man, dă-mi ceva de mâncare. Ah, așa fac screenshot, mă.
Numai că nu mai îmi trebuie gold, îmi trebuie de mâncare, frate. Bine că îmi dai baterie, frate. Take item. Nutrient. Perfect. Aruncă titan. Nutrient block, mă. Ia și mănâncă, te rog frumos. Iau și niște apă. Și aia e. Titanium nu mai îmi trebuie că găsesc acolo în apropiere de mine. Oi, am găsit și apă. Îți dai seama ce șmecher am ajuns în jocul ăsta că nu-mi trebuie titanium, înțelegi? Mă, cum mă plec, mă, oare? Hm? Cu triunghi sar și cu X. Aș vrea să intru acolo înăuntru, dar nu știu cum. Ce mă, jocul ăsta n-are crouch? Jump, PD, deconstruct, exit, left, cycle, slot 1, reload, sprint, move. Nu are din ăla, mă. N-are crouch. Gold. Give me the gold. Gold. And gold. Inventory full. Oh, ok. Să iau aurul ăsta că... Care aur? Că nu mai e. Unde ești, mă? Nu, dacă... Nu, îmi schimbă sloturile astea. Nu că n-are crouch, în options, apare că nu are. Dar de ce mai sparg de ăsta că... E full inventoriu. No, bun! Hai să coborâm de aici, a? Și mie mi se pare că urcăm, bun. Cât mi de rău este aici. You need a spy pangling to access the area. Ok. Looking forward, Nico. Nu pe acolo. Pendling, a spy pendling. I don't have a spy pendling. Thermoblade. Sea truck. I don't have the spy pendling. It's a late game thing. Okay. Thanks. Whew. Mă, dar cum plec de aici, mă? How do I leave this area? Probabil nu pe aici, ci prin altă parte, nu? Nu mai știu exact pe unde am venit. Pe aici am venit. Ok, that's it. Călduț.
E supun că pe aici trebuie să merg, pe unde am venit, nu? Pe aici n-am fost. Ce e aici? Ah, ok. Ba da, am fost pe aici. Pick up snow. Lol. Ar trebui să mă întorc eu la bază. I need to craft batteries. Mă duc să-mi fac baterii, mă duc să-mi las niște resurse să craftez dacă se poate și după aia continui misiunea. Ce zice Sebi acolo pe chat? Nick, I'm going to craft something. I don't know. And stash my gold, you know? Radu MV, mersi frumos pentru follow pe Facebook, man. I have no batteries at me. Trebuie să rezolv cumva partea cu bateriile. That's okay. Woman in exosuit. The one in the exosuit. Like I need to say which woman. And what the hell is she doing on this planet? It isn't exactly a happening vacation spot. She knew the terrain well enough to make a dramatic entrance by jumping off a sheer cliff. So I guess she's been here a while. But how long has she been following? She said to keep away from her, or off her land. What in this frozen slush fog could she be protecting? Ok, deci femeia aia... Deci e femeia aia, ok? Stai așa un pic. Few updates. Mamă, câte loguri avem aici. Bun. Let's see. Titanium X4 tick, see. Tick basic build. Ce, nu am titanium pe mine atâta? I don't have space, okay. Storage. Gold. Nice. Poster. Mă, am probleme cu... Trebuie să fac sheet rock-ul ăla, mă, neapărat. Că nu mai pot să... craftez. Glass, light stick, deploy light. Ok. Și trebuie neapărat... Uite că am baterie. Aveam baterie. Nu? Și dacă vreau să... Termos. So it's a storage replace of beverages. Ok. Compass fins. Deci fiber mesh din ăla tot n-am găsit, man. Nu înțeleg. Trebuie să mergem până acolo. În locație. Storage some gold. Bam, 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 bam. And that's all.
Trebuie să depozităm. Deci ideea e că... Dacă nu fac rost de mai mult spațiu, nu o să fie bine. Trebuie să fac un sea truck și acolo să am dulap, să am tot ce vreau eu. Și ați văzut că am găsit sea truck fragments. Dar nu m-a ajutat extrem de mult. Că mai am nevoie de încă două părți. Și aia trebuie să fac, să am submarinul meu. Și după aia o să fie super. Îmi place că resursele sunt nelimitate aproape. Uite aici pot să găsesc chiar sulf. What the f... Uite un monstru acolo. Aaaa! Hai de Evia. Wow, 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 easy man. Holy shit. Mă, trebuie să aplic o strategie acum. Nu. Mă, nu cred că am oxigen pentru așa ceva. Sea truck fragment. Perfect. Go, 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 go! No, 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 no! Don't attack me. No, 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 no! Holy smoke! Holy shit, man, ce-i ăla, mă? I'm dead! Holy shit. Mă, n-am oxigen, mă, să ajung acolo, mă. Nu. O să mă duc la suprafață și după aia direct cobor. Forță. Uite acolo un ceva. Grămadă de prădători aici. Dar nu-mi rezistă. Holy shit. Na. Bă, l-ai dita mai monstru, mă. Și nu mai am baterie. Cum pun baterie pe asta, mă? Mamă, ce dita mai planta, frate. Wow, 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 man.
100 meters. Oxygen efficiency decreased. No oxygen. Ah, shit, man. No! Go! Go! Fără baterii și fără oxigen, I'm so dead! Mamă ce era acolo, frate! Man! Ok. Oh my gosh, man. Aveți idee cum pun? Recharge? Am o baterie aici, dar nu știu cum se pune, mă. Jur. Aveți idee? How do I recharge my Seaglide? Păi spun că nu trebuie să fac unul din ăsta de fiecare dată, nu? Adică... Switch the batteries. How? Looking forward for that. Exchange power source. Ok, easy. So easy. Okay, let's do another battery. Trebuie o baterie nouă. Oh. Let's drop. Nu pot să arunc bateria aia, mă. Să luăm niște cupru, nu? Switch batteries. Ok. Nu pot să reciclez nimic? Trebuie să reciclez cumva. Looking for așa, blueprints. Ok, titanium glass. Deci facem niște glass atunci. I need quartz. Trebuie să craftăm niște iteme acum să ne folosim de blueprints. Știți cum zic? Și acum o să avem apă tot timpul în termosul ăsta. Ok, nice. După aia, standard, fiber mesh. Bun, și dacă pun termosul ăsta, wait. Și termosul trebuie să aibă ce? Apă? We need water.
Bun. Asta are baterie, first aid kit avem. Foarte tare mi-a... Wiring kit. Îmi trebuie un wiring kit. Pentru asta am nevoie de silver. Silver. Ok, silver. Ce am zis? Că vreau să fac... Resources... Silver. I need one more silver. Ah. Nu mai am... Silver? Bine că am aur, nu am silver. Trebuie să mă duc să caut niște argint. Let's go. We need silver. Bam, bam, bam. No. Deci chiar avem nevoie de argint. Copper, no. Oxygen. Oh my gosh. Already. Deja, mă. Ce des ne trebuie oxigen acum. Asta vreau să rezolv. Titanium, no. No. Trebuie să mai găsim niște argint, neapărat. Wait. Salt. No. Silver, ăsta e quartz, nu? Ok. No, man. Deci, dacă fac rost acum de argint, rezolv și cu oxigenul. No. Quartz. Hai mă. Argintul așa. Oxygen. Deci dacă nu rezolv cu oxigenul, uite, o să luăm și niște din astea. Ca să avem lubrifiant, lubricant, de toate. Inventory full? No. Leave me alone. Hey. Drop. Bun, am luat și cluster din ăsta, dar îmi trebuie argint. Nu știu, argintul l-am găsit data trecută, dar mai știu pe unde. No. Oxygen. Yeah. Looking for silver, Nico.
Salt. Quartz. Snap, man. What the f- aici nu găsim silver. Unde m-am băgat? Oxygen. Salutare Marius acolo pe chat. Mă, nu știu unde găsesc argint, mă. Quartz, no. I need silver. Oxygen. No. Deci data trecută am găsit argint și nu mai știu unde, frate. Dar oricum nu eram așa departe. Silver? Yeah. No. Silver! Perfect. Oxygen. Wow. Ah! Run, Forest! Give me some fish. I need to eat something. Ce zici, Marius? Fishy. Bun, e bine că am găsit silver. Oxygen. Doggy. Okay. Calories, right now. Am început să prind jocul și îmi place enorm. Deci așa tare era la jocul ăsta, n-ai cum. Ce ciudat e jocul, s-a tăiat japi, s-a tare o video. Mă, dar ce de se consumă acum bateria, nu? Wiring kit. Ok. Good. Stai așa un pic. Silicon rubber. Bun, deci aici acum trebuie să facem compasul ăsta, mă? Ce am zis că fac? Wait a second, let's eat some.
Eat. Consume. Vital signs stabilizing. Ok, trebuia să le prepar mai întâi, da, e în regulă. Yeah, I'm looking for a knife, but silicon rubber, mă, în sfârșit am ăsta, mă. I got silicon rubber, man. Oh, at least. At last. Whoo! Ok. Survival knife. This is it, man. So good. Boom, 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 huh? Copper wire. Îmi trebuie asta. Mineral detector. Ok, that's all. Pam, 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 boom. Boom. Boom, boom, boom. Boom. And mineral detector. This is it, man. No. The mineral detector can sniff out raw materials, potentially saving you hundreds of hours of searching. Easy life. No? Mi-așa mi se pare. Du-te pe acolo. Just a moment. Bun, back in business. Am zis de oxigen. Ștefanie, știi, merge bine treaba, salut Cristian Munteanu acolo. Da, pentru oxigenul ăla nu am nu știu ce, ceva nu am. Fiber mesh. Nu știu unde pot să găsesc fiber mesh. Fiber mesh. Trebuie un fiber mesh. Fiber mesh. Trebuie să descoperim o plantă ceva pentru fiber mesh. Clar. Da, bine că avem silicon rubber și din astea. Ok. Charge. Machine detail using to locate materials, fragments and other items with identifier signature. Ok, dar avem nevoie de baterie, corect? Ia să silver lower quartz or fragment titanium. No, no, no. No, no, no. Diamond. Ok. Opa. Silver ore. No. Gold. No. Quartz. No. Păi bine, mă, dar unde găsesc? Aoleu, mă, what the hell? Bun, ok. Just a second. Trebuie să ne facem baterii. Deci să nu uităm, deci avem nevoie de baterii. Need batteries.
Ok. Am nevoie de baterie. Da, să am baterie. Ia. Bun. I have a backup. Deci pentru oxigenul ăla am nevoie de niște... De niște plante, de niște... Habar nu am. Ce s-a astea? Frost Anemone. Nu pot să iau asta, ba da, mă. Ce e asta, mă? No, go. Ce-mi dă astea, oare? Oare să-mi dea astea schemă din aia? Hai de viața mea ce e aici. Frost Anemone. Carefully harvest for high nutritional value. Side as with the moment, trees cover the tree. Paralyzed. Ok. Frost Anemone heart, food. Oh, ok, oxygen. Nu, H2O, îmi dă apă, mă. Deci astea îmi dau apă. Ok. Bun. Deci asta e partea de mâncare, da? Silicon and oil content. Ok, let's eat. Trebuie să găsesc plantele, nu știu cum să zic eu. Deci un tărâm unde plantele contează... Ce e asta? Leave me alone! Hey. I don't wanna play, man. Asta am nevoie de plantele astea de aici. Înainte am văzut o floare aici, nu știu ce făceam. Ok. Ok. Deci trebuie să găsesc ceva resurse noi, să le scanez, să le siglai, da, asta deja am. Deci mă interesează strict ce ține de plante, trebuie să găsesc fibre, trebuie să găsesc altceva, alte plante. Deci știți ce am observat? În partea aia a hărții unde mă uit acum, găsesc tot felul de aur, găsesc sulf, găsesc... Lasă-mă în pace! No.
Oh no. Lasă-mă. Mă ciupești tu pe mine. Și în partea asta altă mai mult plante, așa, în mintea mea, din ce am observat până acum. Și vreau să mă duc pe aici și ca să văd aici și așa. Înțelegi? Uite, ăsta ne poate da silver. Nu, ne-o da titanium. E bun și ăla. Hopa. Mobile Vehicle B Fragment. Deci de asta am eu nevoie. Trebuie să călătoresc foarte mult în zona asta. Să am grijă la oxigen. Ca să fac rost de fibre. N-am fibre, n-am silicon, n-am de-alea. Nu pot să fac multe chestii. Uite, pac. Poate găsim un blueprint aici, uite. Care ne ajută. Databox. Zbam, ce ne-a dat? Ce e ăla? Aveam deja. Dacă fac dubluri, îmi dă resurse. Interesant. Take item. Bine că am un flare din ăsta. Oh, bun. Bun, bun, bun. De mâncare. Și din moment ce rezolv aia cu oxigenul, o să fim băieți faini. Numai nu știu dacă glandele astea îmi dau, mă, așa ceva. Rubber și tot felul de chestii. Ah. Atunci aș veni să culeg numai din astea. Dacă glandele astea ne dau, că nu văd nimic altceva ce ar putea să-mi dea. Și atunci dacă duc glande din astea, poate îmi dă random. Știi? Bă. Dar e bine că măcar știu zona. Nu știu, hai să mâncăm astea. Ca să mai îmi las niște spațiu. Drop. O să arunc bateria aia care nu mai e bună. Nu? Am dreptate? Hă? Poate plantele astea sunt cele mai importante, o. Ce ziceți de asta? O să mergem acum să vedem. Oxygen. Poate astea îmi dau fibră, poate astea îmi dau și silicon câteodată, ce știu eu. Nu mă, uite mă cum apare mă. Creepvin sample, mă, de asta îmi trebuie mie, mă. Strong natural fiber, comfy. Deci trebuie să găsesc asta, mă, uite. Dacă fac rost de fibre, construiesc tot ce vreau. Vezi, n-am fost atent până acum. Unde găsesc eu așa ceva? Mamă că... Ce repede rămân fără baterie. Trebuie să arunc ce nu mai folosesc. A, și înainte să plec... Stai să vedem, să facem niște rubber din ăsta, nu? Un rubber și unul lubrifiant din ăla. Bun, perfect. A, și avem un nou blueprint. Trap. Battery. Use artificial gravity to attract light objects and small creatures. Nu, aia da. Deci mă duc în partea aia. Trebuie să găsesc planta aia. O alge din aia, nu știu. Uite-o. Asta-i?
Nu e asta. Uite că și scrie, uite, vezi? Îmi arată. Oxygen. Hopa. Sampler, din asta trebuie. Dar nu știu care îi. Vezi că așa mi-apare, îmi zice că... Astea îs, dar nu pot să-i dau pic. Sampler. Vezi, nu pot să ridic ăla. Deci trebuie cumva... Mă! Wait a second, man. Ia stai mă așa, mă. Bă, băiatule, mă, ok. Așa, mă. This is it, man. Ok. Acum mă gândeam cum pot să iau un... Mamă, ok, man. Cum pot să iau un sampler din cuțitul, mă? Oxygen. Cu cuțitul faci toată treaba, mă. Ok, Nico, thanks for your advice, man. If you are still around, you know? Emanuel, mersi frumos pentru follow, man. Bine v-am găsit, guys. Da, mă, și acum pot să craftez ce vreau eu să craftez, adică ăsta. Am vrut să fiu sigur că e bine ce fac. Bun. Minunat. Deci mai îmi trebuie încă o din aia. Oh, shit, man. Easy, o să rupem jocul ăsta. Bun, toggle map, toggle lights. Deci facem curat aici, a? Am tot felul de postere, da? Ok, food. Ia să consumăm food-ul ăsta. O să vreau să mâncăm puțin, să ne facem o apă. De fapt nu trebuia să-mi fac o apă că eram full. Dar anyway, să eliberăm un slot ceva. Bun, hai să punem acolo... Ok, thanks, man. Got your six, huh? Yeah. Have a good stream. Thanks, Nick. Thanks. I appreciate, man. A lot. I'm speaking in Romanian language, you know? But time to time, I speak a little bit of English on the corner of my mouth. Baldi edition. Ok. Anyway... Poi, oi, ce lejer. Wherever you go. No. Nu-i bine unde mă duc. Zbam. Ah, ok. That direction. Ok. Deci în direcția asta trebuie să mă duc pentru plante. Ok, that's nice, man. Leave me alone, man. Knife power. Inventory full. It's okay for me. Come on, man. Bam. I need the advanced one.
Silver. We need more silver. Glass. And the standard. What? Computer chip. Table cross sampler. Okay. Gold and copper wire. Computer. How about that? So. Pipe. Good. Floating air pump. Standard. Already got. Where is this standard? Unde e asta? Where is my standard breather? Huh? Aha. Okay. If I do unequip. And I try to do an advanced one. Yeah, two glass. Quartz. Give me some quartz, baby. Salut, Lungu Viorel, Cristi, te salut, man, acolo. Ok. One more glass. Bam. Okay, and silver ore. Mm-hmm. Silver ore. Okay, trebuie să mergem să căutăm argint, iarăși. Silver ore. I need some silver. Okay. În direcția asta găsesc tot ce ține de silver și drăcii. Sea glide. Ah, nu, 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 nu. Nu, că aici sunt tot plante. Unde-s pietrele? This is it, man. No. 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 Nah. No. Deci îmi trebuie... Whoa, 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 whoa. Take it easy, man. No problem. Îmi trebuie... Trebuie să găsesc din alea de silver. Uite ăsta. De exemplu ăsta. Pick up lead. What the hell? No. No. Niște oxigen. Silver? No. Hai mă! Deci trebuie să găsim argint, băieți. Dacă am găsit argint, suntem top. Oxygen. Yeah, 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 yeah. Salt, salt, salt. Oh, wait, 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 wait. Stai așa. Wait a second, guys. Wait for it. Exact, Cristiane. Detectorul de ăsta, mă. Bă, bravo, mă. Nu, mă, nu pot să dau înapoi.
Ah! Mamă, ce m-a speriat ăsta. Come on, man. Don't be so crazy. Mamă, ce m-a speriat ăla. Ce zici, niște silver? Huh? Give me some silver. Silver me up. No, silver, no, not. Oh my god, huh? Searching. Oxygen. Ah. No. Hoppa. No silver, man. Mă, dar asta e al dracului de greu de găsit. Oxygen. Come on, man. No silver. Așa rar e argintul. Un singur silver ore din ăla mai trebuie să am advance. Oxygen din ăla. Bă, dar jocul ăsta e bestial, mă. Nu știu dacă sunteți de acord cu mine, dar... Oxygen. Ah. Mă, dar nu găsesc, mă. Silver. Oxygen. Haha. Ahaha. Mă, unde să mă duc să caut argint? Uite, mă, platformă aici. Poți să ajung aici sus? Mă. Weather approaching. Seek shelter. Hello. Whoa. Nu-mi vine să cred că nu găsesc.
Păi mă, ăsta nu mai merge, mă, că nu am baterie. Oh my gosh. No batteries. Nu? Mamă, cât avem de farmat. Ba baterii, ba aia, ba aia, ba aia. Super tare. Bun. Ribbon plant. Nu mai avem plantă din aia. Ok, man. Trebuie să mă duc să... Trebuie să mă duc să caut alge din aia ca să fac baterii. Ia mă, stai așa. Nu? Nu. Ce mă, mai găsesc de aia de baterii? Ba da. Poate nu mai merge scannerul că nu am baterie, știi cum zic? E o idee. Bun. That's perfect. Bun. Come on, man. Give me some. Chiar vreau să fac oxigenul ăla. Mă duc în parte, uite, în partea aia mă duc. Silver. Am mai fost pe aici. Come on, man! Nu vi se pare ciudat că nu vrea să-mi dea deloc ăsta? Mă, chiar nu se găsește, mă?
Mă, poate că este, mă, dar nu-l văd eu, mă. Data trecută când am căutat așa random, am găsit. Știi? I need silver in my life. Opa. That's not good. Oxygen. Yeah. Unde să mă duc, mă, oare să găsesc silver din ea? Că data trecută când am fost, am găsit. Singur, fără detector. Oh, shit, man. Oh, ciudat. Chiar îmi doresc să fac advanced-ul ăla. Nu pot să cred, mă, că nu găsește asta, mă. Imposibil, mă. Uite, silver ore. Păi, mă, băieți, mă. Haide, capul meu. Trebuie să-l spargi, mă. Trebuie să-l spargi și numai așa poți să-l iei. A, căutam un pic până mâine, Cristiane. Oxygen. Hai de viața mea. Come on, man. Deci în partea aia acolo găsim tot ce vrem. Așa da, mă. Easy. No. I need advanced. High capacity O tank, O tank mixed, highly compressed breathable air. Yes. Please. Boom! Altceva? Altceva, ok. Let's do it. Perfect. High capacity. 90 seconds of oxygen. Te rog frumos. Ok. Maybe. Aș vrea să fac un chip. Table crow to samples per wire. Or. Bam. Așa și pentru ăsta îmi trebuie coral sample. Ok. On my way. Na, coral. Tot în partea aia.
Ce lejerii cu ăsta? Stau cât vreau sub aproape. Seatrock, fragment. Ok. 3 din 3? Yeah, new blueprint. This is it, guys. New blueprint power cell. Perfect. New technology acquired. Perfect. Plus stealing not. What, man? Seatrock deep upgrade MK2. Perfect. Synthetic fibers, new blueprint. It is what it is, you know? Dar unde să... Coralii, mă. Uite, argint, silver. Pam. What? Zboom. Gold. Ai. Mama leone. Not ok. Am nevoie de coral. Coral sampler. Pe aici, pe undeva. E ceva roșu, coralul ăla roșu, red coral. Ăla îmi trebuie mie. Scot cuțitul. Pac, pac. Îl tai puțin. Și aia e. Wow. Easy, guys. Era așa la suprafață el. Nu avea o problemă. Și era așa. Cred că în partea alaltă către plante trebuie să mă duc. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Easy. Zbam. Deci coralul ăla e așa, știți că l-am scanat, e ceva roșu așa. Mă, deci eu credeam că jocul ăsta o să fie atât de plictisitor, jur, deci numai la asta mă gândesc. Și, nu știu, parcă e ceva altceva, mă. Nu aici am. No, aici ar trebui să fie undeva. Zona asta. Coralii. Așa cu roșu, cu... Nu știu. Ce? Pica boomerang. Ah, ok. Oh, man. Mă, nu mă duc acolo că nu mai am baterie. Pe aparatul ăsta. No battery. Pe aici am mai fost. Mă, deci am dat de coralii ăia, știi cum? Îi scanam, varză-i făceam. Acum nu știu unde eu sunt.
Era la suprafață, că eu gen nu puteam să stau, să stau atâta sub apă data trecută, la început, știți? Uite, pe aici așa, nii, hă? Hai să vedem. Avem de o baterie, băieți. Nu știți? Wow, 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 titanium igno. Titanium bar. Good, good. Synthetic fibers. Good, good, good. Power cell. High capacity. Mobile power source. Ok. Ok. Seek fluid intake. Deci bateriile alea care le-am avut înainte erau numai bune acum. Vezi cum e jocul ăsta? No, I need a battery. Ah, n-am plante. Trebuie să fac două baterii, trebuie patru plante din alea. Vedeți? Și eu le-am aruncat, am fost... Oricum una o am care expiră acum. Deci e ok. Ca să facem power cell. Dacă pui power cell-ul ține mai mult. Știi? Facem upgrade. Avem nevoie de 4 din astea. We need 4. Nu e bine să ne îndepărtăm prea mult. Pentru că nu mai avem baterie pe drăcia asta. Mă, deci mie nu-mi vine să cred, deci îmi vine să mă joc non-stop jocul ăsta, mă. Nu știu de ce, de ce? Salutare, Teo. Mă, deci e un joc, e... Păi de capul meu ce blană îi, frate. Dacă vrei să te relaxezi, să te simți bine, să... Nu știu, așa, n-ai... E un challenge fain. Baterie. Zbum. Zbum. And let's do the power cell silicon rubber. Here we go again. Yes. Boom. Okay. Oh, seek fluid intake immediately. What? Ce? What? Ok. Hai. Ha? Huh? Tot baterie trebuie luat ăsta, mă. Oh my gosh, man. Deci am crezut... Charge, power cell. Ah, power cell-ul cred că e pentru clădire, mă. Sau ceva mai mare? I don't know. C-truck upgrades, expand. Zboom. Ignite, emergent glass. Ok. Bun, pick it up. Lithium?
Lithium. Hă? Ce mă, ăla era lithium? Ble. Insult test against radiation. Lithium, ăla-i mă. Ok, but I need a battery. Mă, nu vine să cred. Anyway. Așa. Bun. Deci nu-mi vine să cred. Nu-mi vine să cred. Vital signs stabilizing. Ce trebuie să fac acum, mă? Mă, să mor eu, ce tare e jocul ăsta. I need lithium. Lithium. Bam, bam. Bam, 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 bam. Lead. Hă? E Andrei de la... Nu, nu. E Andrei de la magazinul JRC. Searching lead. Mm. Dar cum fac lithium, frate? Din lead să fac lithium. I need to craft lithium. Stai un pic. This game is n-ai cum. So, titanium, silicon, emerald, glass, glass, lead and diamond. Holy smoke. Nah. I really need the rebreather. Fiber mesh. Where do I found? Fiber mesh. Hypnic sample 2. Păi da, mă. Fiber mesh. Let's go! Vă zic că e foarte șmecher jocul ăsta. Deci foarte. Nedel cu John Ionuț online. Ce zici, omule? Perfect. Rebreather, acum respirăm sub apă cât vrem. Cred. Dacă e așa, suntem top. Give me some fiber mesh. What? Cât fiber mesh ne trebuie? Două? Nu, unu. Yes! The rebreather facilitates extensive free diving by recycling air. That's all, man. That's all. Rebreather-ul e aici. Conserves oxygen when diving deeper. Absorb the recycled CO2 into breathable air. Perfect. Putem merge până unde vrem acum. Hai că suntem buni în jocul ăsta. Ok. I need a thermal knife. Vreau să fac cuțitul ăla șmecher. Oi, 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 oi. Seek fluid intake.
Era un cuțit mai șmecher, mă. Mobile Vehicle Bay. So, C-Truck Upgrades. MK2. I need Plastil Ignot. Ia să o luăm pe ordine. Lithium. Lithium. Iară? Alu. Nice. Sau tare Raj Negru acolo pe chat, man. Mă mai uit eu pe aici. Ruby, Spiral Plant, Climping. Two table. Ăsta vreau să fac. Computer chip. I need this computer chip. Two table core sample. Ok. Am plecat. Acum nu mai am treabă cu oxigenul, guys. Ho, ho. Cine e oxigenul? I need water. Drink some water, baby. Mă, unde era ăla cu coralul, mă? Oare îl găsesc aici? Table coral. Ăsta îmi trebuie, frate. Mă duc. Uite încolo. Că e mai frumos. Salutare, Vivi! Bine ați venit la un Subnautica. Bă, dar ce faci, mă? Tot mi se consumă ăsta, mă. Mască. Ce înseamnă asta? Caut corale acum. Vedeți un pic. Că-s băgat masiv aici. Trebuie să luăm oxigen din peștele ăsta. Aici. Perfect. Mă, eu nu cred că găsesc înghețarii ăștia aici. Corali. Ai ok. Hmm? Ideea e că acum ne putem aventura. Oi, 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 oi. Așa în părțile astea înghețate, nu cred să... Wow, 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 wow. Eu nu cred că coralii stau în partea asta de ghețare aici. Nu? Corali în ape înghețate, nu? Wow, meduse! Hai să le scanăm. Ce ziceți? Mă atacă oare? Jellyfish. Știu că stau în climă caldă, de-aia mă uitam unde nu sunt ghețari, frate. Mă, și nu vreți să vă explic pe lângă câți corale am trecut, când am trecut, de am trecut. Uite că aici gen nu prea mai e cu... Cu gheață, cu scheme, nu? Oare îmi dă oxigen astea? Uite. 30 seconds of oxygen remaining.
It's okay, it's okay. Stai că rezolvăm acum. Doamne, ce frumos e jocul ăsta, mă. Apă mai mică pentru coral. Dar știu, mă, undeva la început, mă, băieți, m-am găsit o grămadă de corali. Salutare, Aline. Dar oricum profit de faptul că am masca asta șmecheră. Stai că trebuie să-mi iau. Deci tot trebuie să... Dar adevărul e că e un pic mai lejer acum. Uite un monstru în dreapta. Ce e asta? Aici am fost? Nu, a? Am nevoie de astea pentru baterii. C-Truck. Zboom. No, bine, mă, băieți, mă. Hai să mergem mai la suprafață un pic. Acum știu ce ziceți voi. Uite, pe lângă ăștia, nu sunt coral pe... Bă, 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 bă! Hei, hei, hei! Am făcut o poză, dacă vă întrebați ce am făcut, am făcut o poză. Uite, suntem la 34 de metri adâncime. Bine, mergem la suprafață, da. Table coral. Uite, mă, nu s-a astea, mă! Ha? Nu astea-s. Mă, așa mi se par că salea. Dar stați așa. Că trebuie să citim. Table coral. Twisted... Shelf coral. Ai de capul meu. Păi și cum arată, mă? Table coralul ăla, frate. Eu am crezut că astea sunt, mă. Table coral, frate. Ăștia ce sunt? Salutare, băieți, acolo pe chat. Mulțumesc mult că sunteți activi. I like it a lot. Mă, nu-s ăștia. Table coral, nu-i ăsta? Nu, ăsta nu-i coral niciodată. Crescent moon coral, hopa. Nu-s departe. Yeah. Hopa, asta e zona de corali. Aici trebuie să fie. No, baby, baby, acum rezolvăm, băieți. Uitați-vă după un coral care nu l-am mai văzut până acum. Cred că e undeva jos. Undeva unde ajungeam numai așa pe șmecherie.
what I had to and did. Deci e un coral mai diferit decât coralul de până acum, nu? Uite! Ăsta-i! Ăsta-i, mă! Ăla-i, mă! Astea? Easy, man. La suprafață, hă? Știam eu ceva, mă. Ha! L-am omorât? Nu. Pleacă, Johnny. Ai tot ce trebuie, leave me alone, baby. Uite, deci, gata, mă. Am început să cunosc harta, frate. Asta e zona coralilor, aia la alte zona resurselor tari, aia la alte zona plantelor. Oi, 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 oi. Unde mă duc, mă? Acolo trebuie să mă duc. Easy. Game. Mersi frumos, Ștefani, și pentru 24 de stele să mă bată mama soacră. Ce mult îmi place, mă, când mă apuc să mă joc un joc story și gen prind schemele, minunat. Fiți atenți aici la băiatul vostru. Bam, bam. Bam, bam. Bam. Și pun pe costum un CPU din ăsta. Bun. Acum dacă ne uităm pe costumul nostru, unde e CPU? Uite, îl vedeți? Multi-chip din ăsta, da? Eu am crezut că vine pus aici, mă, pe costum, la mine. Nu vine pus pe costum aici, la alea două sloturi. No, măcar am făcut un chip. Pentru diamant... I don't know, man. A, trebuie să beau apă, mă. Hei! N-am apă. N-am apă, frate. Aolo. Ce fac, mă, cu ăsta, mă? Poți să... De unde reciclez apa aici? Stai așa. Mamă, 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 mamă. Îmi trebuie peștele la mov. Găsim imediat. Pe aici, pe... Uite, ăștia. Da. Spac. 1. Spac. 2. Gimme, gimme, gimme. Spac. 3. Hai cu 4. Ce zici, a? Găsim unul aici lângă bază? Nu. Drink some water, baby. Saltare, băieți, merge foarte bine treaba, dar fă extrem de bine, de jocul ăsta e minunat, mă. Și bineînțeles, controllerul DualSense pe PS5 și LED-uri și, nu mai zic, cred că dacă aveam și căștile, pulsurile alea de la PlayStation 5, muream aici. Vital signs stabilizing. Bun. Mă, dar termosul ăsta e. Cum Dumnezeu îl pun, mă? Ah.
Oh, 142 viață am. Easy. Ăsta vreau să-l arunc, că-i stricat. Și ăsta, ce fac cu el, mă? Nu, bun. Și de unde iau apă? Sau? Ok. Bun. Ce zice Edward Hunter, Kubrick, vă salut, guys, acolo, Răzvan, Zygmunt. Ce joc am găsit. Așa mă relaxez. Deci atâtea chestii am de făcut că nu vreau să se mai oprească, așa, gen, știi? Sticlă. I need some sticlă, I need some diamond. A chain pipes to resume breathable air from a functional pump. Ah, ok, și îți faci pompa. Nu-i rea ideea. N-am nevoie, am siglaidul ăsta. Aici ai, băieților. Aici noi trebuie să facem nava mai mare, baza, știi? Oh, Ray Koz here, frate! Pe YouTube acolo, nu-mi vine să cred. Pua, te salut, man, mă bucur să te văd aici pe chat. Eduard ne zice că doar ce am venit de la piscină, minunat. Astăzi am stat în casă, m-am răcorit aici. Gata și cu snacks-ul. No, bun! Fiți atenți, avem nevoie de următoarele materiale. Avem nevoie să facem asta. Plastil ingot. Dar, înainte de plastil ingot, ne trebuie litium X2. Litium, nu știu de unde fac rost de litium. Litium, după părerea mea... Ce mă, deja trebuie să fac o altă baterie, mă? Să fac o altă baterie. Bun, stai că facem o altă baterie. C-slide-ul ăsta consumă destul de mult. Bun, perfect. Bun. Oricum, minunat jocul ăsta. Deci minunat, man. Deci minunat, excelent. Deci e genial. Deci o să vreau să caut diamant. Ha? Ce ziceți? E normal un pic așa. Hai să vedem. Deci diamantul în partea aia unde să ia toți ăia răi. Și trebuie să caut să... Mama leone. Unde să ia mari și răi, știi? În partea asta undeva. Ia o, se răstogolea un diamant acum. Mă, ăsta e ceva, nu-i? Încercăm, guys. Mergem acum în adâncuri. În partea asta undeva. Stai așa să-mi fac plinul. Bun. Diamantul ar trebui să se găsească acolo unde sunt monștri mari. You know? După 19 merg în Anglia, o să am nevoie de ajutorul tău într-o zi când ești liber. Wow! Dar unde ești, mă, acum, Lazy? Bă, tu ești în... Bă, tu ești în România, mă? Am luat peștele ăsta pentru apă. Nu, uite, cred că în astea se găsește diamant. Pick up gold. Gold. Argint. Știți? Aici mă gândesc eu că... Uite, ce e ăsta? Nu-i nimic ăla. Wow, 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 Lazy. Unde în România, man? My friend. Hai să luăm oxigen de aici.
Ăsta ce-i? Creature Egg. Ce-o? Cupăr. Și cred că pe aici a găsit diamant, dacă nu mă înșel, prin adâncuri. That strongly correlates with the previously recorded distress call. Interesting. How about I can use this new data to identify where that call was coming from? Signal location uploaded to PDA. Am pariat, salutare Ioan, am pariat că va câștiga Italia până în minutul 90. Bine, nu 100% sigur, dar totul sau nimic. Asta ce e, frate? Artifact. Mineral Distillery. 30 seconds of oxygen remaining. Oh, ce balon din ăsta mic. Silver ore. Știi, și eu cred că pe aici a găsit și diamant. Numai... Foarte rar, nu? Sau poate în altă direcție, distanță. Wow, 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 că nu mai avem oxigen. Ok, ok, Roger. Hai, dăm 10 secunde măcar. Perfect. E bine că am intrat într-o peșteră din asta. Bum. Zim Lazy, cu ce vrei să te ajut? Nu uita să-mi dai un mesaj în privat, să am salvat totul acolo. Holy shit, man. Vrea să mă atace ăla. Titanium, nu? Să știți că silver o să mai iau dacă prind. Cosmic este bine, man. Aici, uite, mă bucur maxim de jocul ăsta minunat, frate, de care până acum îmi părea rău că nu l-am jucat. Stați așa un pic. Da, tati. Uite aici, mă scufund. Tu? Da? No, unde? Păi, cum ziceți voi? No. Păi? Putem merge oriunde. Ah, ok. Da. Da. Sună ok. Sună ok, da, o întreb și pe Rala, să vedem și... Bine. No, așa rămâne atunci. Agea. Agea. Da. Venim încet. Agea. Meciul ăsta de fotbal, mă, băieți, mă. Lasă-o să la bloc, mergem acolo, pe gazonul ăla. Și acum în cartier la noi se dă pe proiector meciul. În cartier, nu la noi. Bă, nu-i bine. Nu-i bine. Am văzut ceva aici jos, mă. Ce-i ăsta? Litium! Bine, mă, japi, mă. Degeaba că-s mai rapid ca tine. Ah! Idee viața mea ce m-am speriat. Ce-i ăsta? Litium. Inventory full. Salut.
A fost. Silver ore, gold, copper, out, out, out. Litiu, mă, ce bine că am găsit. Nu mai este litiu pe aici. Mamă, ce m-a speriat ăla, frate. Salutare, Aureliane, acolo. Da, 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 da. Stați așa că mă duc pe burtă pe aici, nu? Mă, de ce... Uite, litiu, mai aici în față, bam. Litiu. Litium, iarăși. Oh, man. O să am problemă. Trebuie să iau oxigen. Dacă vine după mine... Mama, alt litium. Holy shit, nu vine să cred, mă. Că am găsit atâta litiu. Aruncăm... Hai să-mi bag piciorul ce m-a speriat. Alt litiu, mă. Gata, mă. Păi dar eu șerif pe litiu, mă. Ideea e că... Întrebarea... Este câți cai în hamat? Unde găsesc diamant? Ne mai pierdem un pic pe aici, nu? Îmi place că în jocul ăsta, chiar dacă mori, Ion Cub. Nu Ion Cub. Lithium. Ah, pentru lithium pâlpâi ăsta. Diamond. Da. Oh. Hei, hei, nu, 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 nu. Nu, nu mă mușca. Mamă, ce-a fost ăla, mă? Stați așa, iau aer și mă duc până jos de tot. Până jos. E un crocodil aici, ceva. No, să știți că până aici n-am mai ajuns. Nu, aici găsesc numai litium, e clar. Control room. Stați așa un pic. No! Perfect. Cu poză. Bun, am litium. Trebuie să mai știu altceva cu litiumul ăsta. Uite, bă, cât litium este aici. Geothermal activity. Wow! Iau. Cuarțul e ok, că cuarțul... Bă. Cuarțul găsesc pretutindeni, pe acolo, pe lângă bază. Aici vreau să mă duc jos de tot. Cât pot eu? Cât mă lasă costumul, cât mă lasă toate alea. Hopa! Asta e o clădire, mă. Metal. Inventory full. Ah. Uai, ce aiurea-i, mă. Când am inventory full. Quartz de ăsta găsesc peste tot, dar ăsta e quartz din ăla, îmi dă poate diamant, nu?
New blueprint. Asta-i, mă. This I'm talking about. Dă să văd clădirea asta un pic. Asta e rachetă, mă. Asta e dita mai racheta. Mă, cum arată metalul ăla, mă? Lithium. Salvage metal. Ah. Of titanium. Ah, nu-mi trebuie, mă. Nu-mi trebuie, mă. Nu înțelegeam eu ce mi umple inventarul așa. Wow! Ăsta îi... Ah, sulf, mă. Ok, ok, easy, easy. Wow, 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 wow. Cât pe ce s-o gafez? Băieți, știți care e hiba? Eu o să mă duc în jos. Problema e că nu știu cât mă mai ține bateria. Dar pot să schimb bateria. Sea Dog Docking Module Fragment. Perfect. Unul din trei. Mă, atâta litium este aici, mă. Nu-mi vine să cred. Numai nu-l iau că nu am ce să fac, că e prea mult. Acum sunt foarte curios unde găsesc diamant. Mă duc așa de ampixul până jos. Oh! Ce-i ăsta? Fosil? New technology acquired. Quantum locker. Am găsit Ion Cube? What? Ho! Oh! Ok. Nu mă mai ține bateria, ar fi bine. Da, trebuie să beau și apă. Nu mă mai ține bateria la asta, așa că mai bine mă ridic. Sper că mă ridic bine. Nu vine să cred ce am. Yes, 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 yes. Cum ar fi să rămân fără bateria acum și să zic că știi ce? Înneacă-te. Hai că mult nu mai am. Hai de viața mea cât m-am dus jos. Bun, direct către bază mergem acum. Că nu mai am baterie, nu mai vreau să risc. Dar am făcut rost de un ion cube. Adică, cred că cel puțin suntem șmecheri cu ăla. Dar e clar că trebuie să mă duc să caut diamant. Deci aia e clar. Ca să pot să fac upgrade la baza asta, să fac un submarin mai mare. Da, aș mai sta la vorbe cu tine, dar nu am baterie. Încă 300 de metri. Nu, mă. Deci nu, încă mă mir. Ce frumos poate să fie, ce frumos poate să fie jocul ăsta. Ata, s-a dus bateria numai bine. Bun. Deci asta vreau, frate. Bun, avem asta.
Acum pot să mă duc să construie Quantum Locker. Storage solution which shares content with all others quantum lockers. Avem nevoie... Fai de capul meu. Deci oriunde aș fi... Perfect. Oriunde aș fi pot să-mi depozitez chestiile. Wow. L-am făcut pe ăsta, mă? Advanced. Am făcut advanced-ul. Nu. Acum trebuie să facem. Seek fluid intake immediately. Trebuie să beau apă iarăși. Bă, gamiaș. Titanium X2. Facem rost. Dar până atunci trebuie să beau apă. Trebuie să găsesc peștii aia. Aia mov. Și trebuie să învăț să folosesc termosul ăla. Nu știu cum se folosește. Dacă mănânc un pește viu, dă să vedem, nu-mi dă apă. H2O. Puh, îmi dă minus. Ăsta, lol. Uite-l. Bam. Bam, am plecat. Mor de sete, naibii aici. Cum să mor de sete în apă, știi cum zic? Apă. Thank you. Bun. Luăm două bucăți de titaniu. Și that's all. Story solution. Bun. Hai să vedem ce e ăsta, că habar n-am. Deci îl avem pe ăsta, stați așa că acum m-am prins. Și o să mai... Și o să mai trebuiască să facem unul. Înțelegeți cum zic? Și o să se conecteze între ele. Gen, le pun jos undeva în bază. Da. Ok, trebuie să citesc un pic, trebuie să învăț despre astea. Trebuie să facem niște baterii. E bine că mai avem niște litiu. Avem niște scheme. Trebuie să dea un pic cu costumul și cu astea, cum stă treaba. Dar vedem noi. Da, guys? Deocamdată suntem aici unde suntem. I-am dat un save. Și... În ceea ce privește povestea asta, Subnautica Below Zero, eu cred că e... Minunată povestea, deci nu. Minunată povestea și mă bucur foarte mult că băieții de la JRC mi-au trimis jocul și că o să dăm drumul la treabă. Știu cam în ce parte a bazei trebuie să mă duc după anumite resurse. O să mă interesez un pic și pentru partea de diamant sau ceva, că mă interesează ca data viitoare să ne construim un submarin, să ne facem baza mai mare, să avem loc de depozitare mai mare și tot așa. Înțelegeți? Deci ăsta este targetul meu. Ne-am construit o bază frumoasă, mergem pe firul poveștii, vedem un pic ce ne oferă să, jocul ăsta, pentru că întotdeauna un joc de genul survival-ul ei de jos, trebuie să craftezi, trebuie să înveți jocul, trebuie să știi ce resurse ai nevoie și tot așa, tot așa mergi până e hău și călău, după care o să descoperi o lume fantastică. Deci... Pentru mine contează foarte mult treaba asta. M-a prins atât de mult jocul încât sunt sigur că și mâine o să revenim tot cu Subnautica Below Zero și that's all. Mersi frumos, guys, că ați stat alături de mine, să aveți o duminică minunată. Peste oră începe meciul, nu uitați că noi am băgat pariu pe Italia că câștigă până în minutul 90 sau cel puțin în minutele oficiale. Dacă câștigă cupa,
O să scoatem 700 de lei în baza meciului a finale Euro 2020 Italia-Anglia și o să cumpărăm pachetele sau dăm bani la o casă de copii. That's all, guys. Urmăriți meciul, fiți cool și țineți-ne pumnii să câștige Italia, da? Aveți mare, mare grijă de voi. V-am pupat. It is what it is.